Trebuia să fum de pe... din trabucul tău. Trabuc, mă. Trabuc din piele de mai mult. Ce-i în el? Ce ai zis că ai băgat în el? Fân. Fân? S-o stâns? Nu mai are. Ia, dă-i un pic de... dă-i... jar. Oi, că merge trabucul. Arde fânul, știi cum. Dar și plămânii tăi sarși. Gata că te neci. Are cum, uite ce studiază. Mai trebuie să mai bagi un pic de combustibil în ea. Trebuie băgat fân. Mai trebuie băgat fân, hă? Gata, l-ai golit? O, ce instrument. Tu l-ai făcut instrumentul ăla. Tu l-ai făcut. Da? Ce ai acolo în buzunar? Fân. Acolo ai fânul? Da? Ia să vedem cum îl... Bagi fân direct? Da? Uite, bă, ce meserie. Nu mai dai bani pe țigări, nu? Păi da. Mai ieftin așa. Ia, dă-i drumul, să vedem, arde. Hai că s-au prins acum ca lumea. Vezi că-ți dai foc la păr. Hai de pula mea. Scos fum ca locomotiv acum. Ți-a luat foc, mă. Hai, vezi că mori, mă, de la asta, mă. Te-a amețit? Deja s-a gâtat cât ai tras din ea. E gata, a? Nu-i gata. Mai ține asta. Mai ține, a?